ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 27 decembrie, aici la FX Markets. Bursa de valori din SUA a închis ziua de tranzacționare pe roșu din cauza îngrijorărilor privind vârful fiscal. S&P 500 a scăzut cu 0,61%, Dow Jones cu 0,28%, Nasdaq cu 0,83%. În cazul în care Dow Jones străpunge nivelul de suport de 13.000, ar putea ajunge la 12.700. Se estimează că Nasdaq va scădea în cazul în care se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 2640, iar S&P 500 are un prag de rezistență puternic la 1415. Astăzi, sesiunea de tranzacționare s-ar putea să fie volatilă din cauza evenimentelor economice din SUA. Dolarul american s-a depreciat ușor față de principalele valute, după ce investitorii și-au îndreptat atenția înspre valori cu grad mai ridicat de risc, fiind încurajați de rezultatul de 4,3% al S&P CS Composite 20 HPI. Unemployment Claims este estimat astăzi la 365K, CB Consumer Confidence la 70,3 și New Home Sales la 382K. Pe piața mărfurilor, aurul a rămas aproape neschimbat, închizând la $1.659,10 per uncie, deoarece investitorii așteaptă măsurile privind vârful fiscal și sporirea măsurilor de stimulare de către Japonia. În cazul în care metalul prețios își menține nivelul de rezistență puternic de $1.667, ar putea scădea la $1.620. Prețul țițeiului a crescut cu 2,7%, ajungând la $91,10 per baril, cel mai ridicat nivel din ultimele 2 luni. În cazul în care țițeiul străpunge nivelul de rezistență de 91,4, ar putea ajunge la $92,8. Euro s-a apreciat față de dolar. Euro-dolar are un nivel de suport puternic la 1,3180 și cât timp se tranzacționează peste acest nivel, ar putea ajunge la următorul nivel de rezistență de 1,3270. Euro ultima valoare 1,3230. Lira sterlină a închis aproape fără modificări față de dolar. În cazul în care lira-dolar străpunge nivelul de suport de 1,61, ar putea continua până la 1,6020. În cazul în care trece de 1,6180, ar putea ajunge până la nivelul de 1,63. Lira sterlină, ultima valoare, 1,6130. Dolarul canadian s-a depreciat față de dolar, deoarece investitorii așteaptă urmările vârfului fiscal. Dolarul american-canadian este bullish cât timp se menține peste nivelul de suport de 0,9850. Ultima valoare 0,9925. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.